Bună, dragul meu vărsător! Bine ai venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în vărsător. Pentru toată lumea, luna decembrie, ca și semnificație spirituală, are așa o încărcătură de nostalgie, bucurie și liniște, evident și iubire. Însă, astrologic vorbind, vom avea destul de mult de furcă încă cu Marte, care se află retrograd în Gemeni. Marte de acolo produce destul de mult haos și este important să avem grijă la comunicare și la modul în care acționăm. Spre sfârșitul lunii, Mercur retrogradează în Capricorn. Din nou este bine să fim cu băgare de seamă la călătorii, la zboruri anulate, rezervări anulate, la contractele pe care le semnăm și așa mai departe. Vestea bună este că tot spre sfârșitul lunii, Jupiter ne va încălzi din nou din Berbec, unde pentru a doua oară în acest an ne dă șansa să începem un proces de redefinire a sinelui, de restabilizare a relației noastre cu noi înșine, dar și cu ceilalți. Jupiter parcurge un ciclu astrologic de 12 ani complet prin toate semnele astrologice, iar Berbecul înseamnă a fi, identitatea noastră, sufletul nostru și modul în care noi ne plasăm curajul, intenția și acțiunea pentru a ne face viața frumoasă. Haideți să vedem acum mesajele tarotului pentru voi. Care este mesajul pentru toți cei care s-au născut sau au planete în Vărsător? Mesajul pentru tine este mesaj. Posibil în jurul datei de 7 decembrie să primești un mesaj sau să trimiți un mesaj cu un impact emoțional major și de lungă durată. Văd aici că este un mesaj pe care îl tot pregătești de ceva timp. Este ceva la care ai lucrat, este ceva foarte bine gândit. În cazul în care vei primi tu un mesaj, simt așa un ușor dubiu. Nu vei ști ce să gândești despre acesta. Ocupație. Aici vă văd ocupați. Aveți de 2 ori simbolul cifrei 7, care înseamnă echilibru. Per total, pentru voi va fi o lună echilibrată în care utilul se va îmbina cu plăcutul. Posibil unii dintre voi să primiți un mesaj în legătură cu serviciul vostru sau cu îndeletnicirea voastră zilnică. Să existe un schimb de informații aici care au legătură, evident, cu planul profesional. Un venit neașteptat își croiește încet și sigur calea către tine. Posibil să primești niște vești din sfera profesională, care au legătură cu sfera profesională despre un venit neașteptat sau posibil să aștepți un bonus, pentru că suntem în luna decembrie. Persoană oficială. Posibil unii dintre voi să așteptați o veste oficială care are legătură cu veniturile voastre financiare. Nu se rezumă totul la bani aici pentru voi, însă văd un impact major, văd o orientare, o atenție majoră către ceva. Și aici avem un sicriu, o finalitate. Posibil unii dintre voi să așteptați oficial să încheiați o situație, să scăpați de o datorie, strângeți bani pentru a achita o datorie destul de mare care a apărut în viața voastră ușor neașteptat în trecut, posibil să aibă legătură cu ceva 7 ani, 9 ani, 5 ani în urmă. Haideți să mai vedem ce ne spune și tarotul. Relație, plan material, uite, am vrut să cadă aici, o las. Stare emoțională.
Avem câte o carte de tarot pentru fiecare săptămână a lunii. Te afli în fața unui nou început care te face să te simți ușurat. Părăsești o situație clară, are legătură cu serviciu sau o situație în relația ta care nu mai funcționa. Lași în urmă definitiv o relație din trecutul tău care nu mai funcționează. Această frecvență de aici, din cărțile oracol, are legătură cu relațiile voastre. Posibil să fie existat o separare în trecutul vostru, din care voi să fi rămas în urmă cu o datorie, să spunem, pentru unii dintre voi morală, pentru alții dintre voi financiară, pe care vă pregătiți să o încheiați sau pentru care munciți acum să o încheiați. Pentru alții dintre voi, în sfârșit, vă simțiți eliberați că ați scăpat de luptă. Poate lucrurile nu au funcționat bine în relația voastră, dar în sfârșit acum funcționează. Prima săptămână din luna decembrie vă prinde, indiferent de statusul vostru, că sunteți singuri într-o relație sau în separare, plin de încredere, dispuși să încercați din nou. În a doua săptămână căpătați un soi de încredere, un soi de curaj, vă simțiți bine, simțiți că sunteți aproape să obțineți ceea ce vă doriți. În a treia săptămână înlăturați din viața voastră grijile. În pragul sărbătorilor, așa cumva, veți face un bilanț la nivel de stare emoțională sau veți trage niște concluzii în legătură cu relația voastră și veți ști de acum înainte, spre sfârșitul anului, ce concluzie să trageți, ce aveți de făcut de aici pe mai departe. Să vedem în continuare mesajul pentru relație. Avem Împăratul și 5 de cupe. Pe tine, dragă vărsător, te văd hotărât să dai deoparte toată tristețea din viața ta și să pornești altceva, să pornești o nouă stare, să conștientizezi ce anume nu funcționează și ce anume te face fericit. Posibil unii dintre voi să fi avut o relație cu cineva cu un profil astrologic, psihologic, narcisist și atunci voi să fi suferit mult și acum lucrurile să se lumineze pentru voi. Posibil unii dintre voi să conștientizați în sfârșit o încheiere, o separare, dar această separare să aducă în viitor bucurie și încredere. Și avem Asul de Spade aici, care spune iluminare, realizare. Am o realizare profundă în suflet, în legătură cu relația mea și cu omul pe care îl iubesc și știu ce am de făcut de acum încolo. Voi începe să fac lucrurile diferit pentru a ajunge la starea mea de împlinire. Unii dintre voi veți realiza că aveți putere și că nu mai doriți să fiți o victimă. Pentru cei care sunteți singuri, atunci aveți un soi de realizare sau un soi de întâlnire oficială unde puteți să cunoașteți pe cineva care să ducă la sfârșitul singurătății voastre. Să vedem ce mesaje mai avem aici la relație. Hoțul. Dacă ați fost înșelați, atunci veți afla adevărul și vine luna decembrie pentru voi cu foarte multă claritate. Unii dintre voi s-ar putea să vă dați seama că lucrurile poate nu stau exact așa cum le trăiți voi acum. Să aveți un soi de realizare că v-ați înșelat într-o privință în legătură cu relația voastră. Și apoi să vină această stare de noroc, aș putea să spun. Aici avem cartea care spune noroc și abundență și prosperitate, belșug. Și atunci să vă dați seama, unii dintre voi, că poate partenerul cu care voi ați avut o relație a profitat de bunăstarea voastră, a profitat de situația voastră materială și să spuneți gata. Și este o concluzie sănătoasă, aceasta pe care o puteți trage.
Apoi, pentru alții dintre voi să vă dați seama că poate și dacă vă certați, și dacă nu sunteți mulțumiți, totuși aveți ceva bun în viața voastră pentru care puteți să fiți recunoscători, pentru că aveți aici șansa cu 8 de cupe să lăsați în spate o dramă, o situație nefericită, o stare joasă și să începeți să vă ocupați de relația voastră, să acordați mai multă atenție sau să primiți mai multă atenție. Cineva are o realizare majoră în ce vă privește aici. Avem mesajul fata cu un șarpe. Vorbim despre cineva care simte tot, despre cineva care este empat ca stare și despre un narcisist, exact cum presupuneam. Să fiți păcăliți pentru că sunteți naivi și să se profite de voi. Și atunci este vremea să trasați niște limite sănătoase. Pentru voi, dragii mei, luna decembrie, la nivel de relații, indiferent că sunteți singuri sau într-o relație stabilă sau în separare, vine cu o realizare majoră în sufletul vostru, la nivel de conștientizare, de înțelegere și concretizați, finalizați ceva încărcat, ceva împovărat, inutil până acum. Pentru voi, în zona relațiilor, se deschide un nou drum. Fie situația se schimbă și primiți oficial recunoaștere, cineva realizează cât de strălucitori și magnetici sunteți, fie voi veți realiza acest lucru și atunci vă creați o nouă vibrație prin care veți atrage persoana potrivită vouă în viața voastră. La nivel de plan material, în prima săptămână vă regăsiți muncitori. Încă lucrați, aveți niște planuri foarte mari. Din a doua săptămână căpătați așa un sens de confuzie și o nostalgie. Vă veți regăsi nostalgici. Poate unii dintre voi vă doriți mai mulți bani sau poate unii dintre voi vă doriți un serviciu care să vă împlinească mai mult și sufletul. V-ați săturat să fiți de ajutor, să fiți persoana bună la toate pentru unii dintre voi, iar în ultima săptămână veți fi ca regina de spade, în sensul că vă luați o pauză, veți spune ăsta este timpul meu posibil cu familia sau ăsta este timpul meu liber pe care trebuie să-l respect. Am eu grijă de tine, dar zilele acestea voi avea grijă de mine. Într-o altă ordine de idei, pentru unii dintre voi lucrați aici cu partenerul vostru sau cu persoana iubită, văd o energie de leu și una de pești foarte puternică, dar și una de fecioară. Posibil aici să aveți o temere că s-ar putea să fiți descoperiți la locul de muncă, să aveți o relație secretă cu cineva pe care îl așteptați să devină liber sau să divorțeze. Pentru alții dintre voi, dacă vorbim aici efectiv despre bani și resurse materiale, atunci așteptați să semnați niște acte oficiale, că vorbim despre un credit sau că vorbim despre un nou contract de muncă sau orice soi de acte. Voi așteptați, da? Nu este neapărat nevoie să semnați în luna decembrie, însă aici apare soluția pentru voi. Începând cu luna decembrie. Avem diavolul. Posibil unii dintre voi să aveți aici un soi de atașament sau să vă fie teamă că nu aveți suficienți de bani, suficient de mulți bani pentru ceea ce aveți voi nevoie să faceți. Posibil unii dintre voi să fiți manager de firmă și atunci să descoperiți aici că niște lucruri sunt neclare la nivel de parteneriat. Dar avem steaua, lucrurile se rezolvă pentru voi în absolut orice situație veți avea. Posibil, asta este chiar cartea voastră. Voi să aveți de-a face cu un Capricorn la serviciu care nu este sincer, pe care l-ați crezut sincer și atunci să aveți un pic de grijă și să impuneți termeni, să stabiliți foarte bine termenii. Iar alții dintre voi trasați
pașii pe care veți merge anul viitor. La nivel de stare emoțională, iată, aveți o închidere. Faceți bilanțul pentru anul ce a trecut și sunteți pregătiți pentru anul care vine. Însă aici nu știți ce să faceți. Nu știți ce să faceți. Sunteți ușor confuză, pentru că ați traversat un an care v-a pus foarte mult pe drumuri, care v-a ținut așa în dezechilibru. Astăzi era cald, mâine era rece. Astăzi era cald, mâine era rece. Și vă simțiți epuizați psihic. Vă regăsește noul an ușor obosiți. Drept urmare, este important să vă odihniți. Unii dintre voi trebuie să fiți mai hotărâți. Dezechilibrul vostru emoțional sau sănătatea voastră aici are legătură cu faptul că voi nu sunteți conștienți de gândurile voastre. Aici vă văd pe unii dintre voi studiind. Finalizați niște studii sau un soi de curs pentru care vă stresați un pic. La nivel de sănătate, aveți grijă la migrene, aveți grijă la cap, aveți grijă la stomac și la plămâni. Unii dintre voi aveți o neclaritate sau poate aveți ceva provocări cu sănătatea copiilor voștri. Iar alții dintre voi aveți o realizare tot în sfera familiei, că poate ați fost prea dur, că poate ați fost prea ocupat și ați ratat niște momente prețioase. Da, vă simțiți epuizați, încheiați anul obosiți, dar aveți un nou început aici. Ajungeți la o finalitate, dragii mei, și este bine. O resetare este bună pentru toți. Doi de bâte se repetă din nou. Vreți să luați o decizie, să finalizați ceva. Veți lua o decizie importantă pentru viața voastră și pentru drumul vostru de acum înainte. 8 de monede. Doriți să faceți lucrurile să funcționeze. Sunteți foarte hotărâți și foarte pragmatici pentru fericirea voastră. Încheiați o situație care v-a făcut să suferiți. Încheiați o situație de unde voi erați cei care erau la dispoziția tuturor și cumva aveți un soi de realizare înțeleaptă că totuși familia este tot ce contează sau că doar iubirea contează și nimic altceva. Unii dintre voi ați petrecut foarte mult timp la serviciu și, într-adevăr, ați fost privați de iubirea familiei sau de iubire. Mai avem aici niște mesaje pentru sufletul vostru, pentru Vărsător. Uite, au ieșit. Avem putere, care spune pragmatism, putere și vitalitate. Vă recăpătați vitalitatea, vă hotărâți să deveniți un războinic, să preluați frâul situației și să rezolvați ceea ce v-a dărâmat. Avem aici regina de gheață, introspecție, analiză interioară și realizare. Și aveți aici aveți undeva regina de spade. Aici. Vă hotărâți într-adevăr să tăiați după listă absolut toate lucrurile care nu mai funcționează pentru voi. Și aici avem atașament, care spune mă apăr, sunt speriat și vreau să acumulez cât mai mic, de frică, cât mai mult, de teama de a nu rămâne fără. Nu veți rămâne fără, ați muncit foarte mult anul acesta, într-adevăr, a fost o luptă pentru voi, ați avut un sens și un scop pe care îl veți finaliza cu succes. Vă doriți să intrați în anul nou foarte stabil financiar și cu mai mult timp pentru voi, pentru iubire și pentru familia voastră, să vă bucurați mai mult de viață. Este un soi de realizare înțeleaptă.
Aici avem inspirație și curaj. Căutați curajul în voi, sunteți foarte determinați și foarte hotărâți să faceți lucrurile să funcționeze. Și aici avem foc, focul magic, focul creației. Da, clar, dragii mei vărsători, voi aveți un bilanț înțelept, ajungeți la niște concluzii foarte înțelepte. Drept urmare, vă găsește noul an hotărâți să faceți o schimbare în viața voastră majoră la toate nivelurile. Ca semne astrologice avem la relație pești, berbec foarte puternic, Scorpion, toate semnele de aer, Săgetătorul, Capricornul și Racul. La nivel de plan material, vă avem pe voi Vărsătorul, Capricornul, Fecioara, Balanța, Pești, foarte puternic Pești și Rac. Iar la nivel de stare emoțională, aveți Rac, Fecioară, Berbec foarte puternic, Săgetător, Gemeni, Săgetător, Capricorn și Săgetător. Săgetătorul, iată, vă ajută în luna decembrie să ajungeți la o concluzie foarte înțeleaptă, care vă duce către iubire de sine și către adevărul vostru, către sensul și menirea voastră aici în planul fizic și în viața voastră. Talismanele pentru voi sunt acestea. 1, cifra 1, foarte multă determinare, să aveți succes și să ieșiți din situațiile care v-au epuizat psihic anul acesta. Iubirea. Veți fi foarte axați în următorul an și în luna decembrie pe iubire. Veți accepta o situație în viața voastră ca fiind permanentă. Există ceva aici care nu are schimbare, dar veți avea puterea să vă adaptați unei situații cu iubire. Steaua, voi intrați pe drumul vostru și veți face tot ce puteți voi mai bine ca lucrurile să funcționeze. Vă văd foarte determinați, fără a mai lăsa lucrurile așa la voia întâmplării. Veți pune mâna să vă schimbați viața și aveți un ajutor divin și o protecție foarte bună. Gemeni, începeți un studiu, începeți niște cursuri sau începeți o îmbunătățire a unor lucruri din viața voastră. Aici spune să găsesc bucurie în călătoria mea. Modul în care acceptați voi o situație este unul înțelept și spuneți, bun, dacă așa s-au aranjat lucrurile, hai să vedem care este soluția să le facem să funcționeze bine. Avem aici inițiala I, aici M și aici K, care spune sunt ok. I am ok. Sunt ok. Veți realiza că acceptarea aceasta, ați fost o lungă perioadă în negare, că acceptarea asta vine cu succes. Ați opus rezistență unui lucru foarte important din viața voastră, pe care în sfârșit l-ați acceptat și care abia acum se naște și începe să se dezvolte frumos. Dragul meu vărsător, eu îți mulțumesc tare mult pentru timpul acordat. Îți doresc o lună minunată, plină de iubire, să ai casa plină de veselie, de voie bună, de iubire, să fii sănătos alături de familia ta și de toți cei dragi, să ai armonie, să petreci frumos și să ai parte de iubire și de realizări frumoase în viață. Îți doresc și un an nou minunat, la mulți ani și să ne reauzim sănătoși. Te îmbrățișez, pa, pa!